Liberalii au pierdut ieri ocazia de a schimba viceprimarul PSD din Turceni, deși teoretic ar avea majoritate în Consiliul Local. Astăzi a fost într-adevăr un proiect de schimbare a viceprimarului. Am înțeles că au fost 7-7, deci proiectul n-a trecut. Bun, asta e. Nu e niciun fel de problemă. Până la urmă, când intri într-o asemenea chestiune, poți să pierzi, poți să câștigi, nu? Vâlceanu a declarat că mai mulți consilieri de la Turceni au fost sunați de senatorul Dian Popescu pentru a lua decizii în favoarea Cristinei Cilibiu. Au fost colegi care n-au crezut că e bine să schimbăm viceprimarul acolo. Bun, puteți să-mi confirmați dacă unul dintre acești colegi de care vorbiți este Dian Popescu, pentru că din sursele pe care le avem ar fi fost contactați consilierii dumneavoastră. Bun, asta spun consilierii, că au fost sunați de domnul Dian Popescu, dar altă confirmare nu pot să vă dau decât ce au spus consilierii, eu am aflat de la primar. Vâlceanu spune că nu a renunțat la proiectul schimbării viceprimarilor în localitățile în care au majoritate și că inclusiv la Turceni, procedura va fi reluată în prima ședință de Consiliul Local.